Acordul reprezintă sinteza armonică a tonalității. Prin acord se înțelege efectul sonor produs de mai multe sunete diferite, auzite simultan. Acordul sau trisonul este alcătuit din fundamentală, terță și gvintă. Intervalul organizator al acordului este terța, care poate fi mare sau mică. Terța mare conține 2 tonuri, iar terța mică un ton și un semiton. Acordul sau trisonul poate fi de 4 feluri: major, minor, micșorat și mărit. Acordul major este alcătuit din 2 terțe, prima, cea de la bază, terță mare, și a doua terță, cea de la vârf, terță mică. Acordul minor este alcătuit din 2 terțe, prima, cea de la bază, terță mică, și cea de la vârf, terță mare. Acordul micșorat este alcătuit din 2 terțe mici, prima, terță mică, a doua, cea de la vârf, tot terță mică. Acordul mărit. Acordul mărit este alcătuit din 2 terțe mari, cea de la bază, mare, și cea de la vârf, tot terță mare.